Neluț, afară e tare frig, dar e un moment, o experiență extraordinară. De oameni sunt în vie, culeg struguri pe 11 hectare, ci și 7 televiziuni sunt aici astăzi cu noi. Ce se întâmplă? De ce e specială ziua de astăzi? În fiecare an riscăm și păstrăm o anumită suprafață pentru a produce vin de gheață și anul ăsta am câștigat din nou, odată cu aerul polar intrat în România, am beneficiat de temperaturi scăzute 3 zile consecutiv și astăzi la minus 8 grade am început să recoltăm strugurii pentru gheață, pentru vinul de gheață. Pentru cei care sunt acasă și ne urmăresc sau ne ascultă, ce înseamnă vin de gheață? Este un vin obținut din struguri, la noi, în cazul nostru, din struguri de tramină roz. Noi păstrăm traminărul roz pentru faptul că are pielița mai groasă. Este un soi care concentrează mult aromele și se pretează chiar și la stafidire, lucru care dă premisele păstrării lui pe o perioadă lungă. Bobul se desprinde mai greu de pe rahis și atunci avem și garanția că rezistă până în luna decembrie, luna ianuarie, dacă este nevoie, pe vița de vie. Câte grade trebuie să fie afară? Trebuie să avem 3 zile consecutiv cu temperaturi negative. Unii spun minus 7 grade, unii minus 10. Depinde de fiecare producător. Noi le-am avut zilele cu temperaturile scăzute și astăzi am început la minus 9 grade și sperăm, folosind cei 500 de muncitori de care ai pomenit, sperăm să terminăm recoltatul până nu se ridică temperatura la minus 5 grade. Astfel încât strugurii să ajungă înghețați în cramă. Este secretul pentru a obține un vin de calitate, apa din bob, apa rămasă în bob, să fie înghețată. Unde găsiți 500 de oameni să aduceți aici la ora exactă, în ziua potrivită, că nu se știe cu mult timp înainte, nu? Urmărim prognoza meteo, e adevărat, dar sunt oamenii cu care noi lucrăm zilnic pe parcursul anului. Sunt angajații și zilierii pe care noi îi folosim pe parcursul anului. Noi, într-o zi normală din an, în perioada lucrărilor în verde, avem și 1000 de muncitori în vie. Înainte aveam și 2000, cu ani în urmă, până când am început migrația forței de muncă spre Occident. Am trecut mult pe mecanizare și am redus nemulțumind cu muncitorii pe care avem acum. Da, sunt struguri mici, rămași, cei mici la dimensiunea asta noi recoltăm, dar sunt rămași după recoltat. Dacă vedeți aici e recoltat, la dimensiunea asta nu-i recoltăm doar strugurii care sunt întregi și la dimensiunea normală. Struguri care înainte aveau undeva la 80 de grame, acum au 40 și din ei, dintr-un strugure, probabil obținem 20 de mililitri de must. Și cu 1 kilogram de struguri dintre ăștia, cât obținem? Deci pentru 1 litru de ice wine noi folosim între 7 și 10 kg de struguri recoltați în funcție de deshidratarea la care au ajuns struguri. Pe o perioadă mai lungă am recoltat acum 2 ani la sfârșitul lunii decembrie și am avut un randament foarte mic, am folosit 10 kg, dar am avut în 2018 și norocul să recoltăm în 2 decembrie, la 100 de ani de la unire, a doua zi am recoltat strugurii și atunci am avut temperaturi de minus 12 grade, iar randamentul a fost excepțional. Cu fiecare zi care trece, noi pierdem și apă din struguri. Mai ales la temperaturi scăzute, să știe, la temperaturi scăzute, alternate cu temperaturi nu foarte ridicate, apare deshidratarea masivă. Ce zici dacă mergem și în cramă să vedem ce se întâmplă cu strugurii după ce sunt culeși manual aici, cu atâta sacrificiu pentru toată lumea? O să mergem și acolo să discutăm și despre parametrii atinși de struguri.
La ora aceasta, conform analizelor, ne apropiem de 400 de grame de zahăr, ceea ce va duce la obținerea unui vin poate prea dulce pentru un ice wine, dar în fiecare an avem noi experiențe și mai încercăm. Având în vedere că e un vin mai special și că sunt multe sacrificii ca să faci vinul ăsta, care e diferența între un ice wine și un alt vin dulce, fie că e cules târziu, fie că e... Între un ice wine, un cib, orice alt vin dulce care nu este cules în miezul înghețului. Era poveste despre călugăria care l-au recoltat iarna, că nu au avut timp, că s-au rugat toamna și astea, dar nu știu dacă e chiar așa. O întâmplare și au văzut că e un vin dulce, un vin desert, pe care poți să-l consumi și în cantitate mai mare, un pahar, două. Garantez că îți trebuie și al doilea pahar.